Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ne revedem! Astăzi vom vorbi despre provocări și surprize pentru voi, pentru această lună mai, să vedem care sunt acestea și cum putem să le depășim, nu? Încercăm să căutăm informații, să vă ajutăm să depășiți anumite provocări. Dacă există, nu are cum să fie pentru toată lumea, dar na. Ok, începem cu provocarea, cu aceste de cărți scoatem o carte. Și celelalte de cărți îl vom folosi pentru a scoate surpriza lunii mai pentru voi toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în balanță. Hai să vedem provocarea lunii mai pentru balanțele mele frumoase. Ok, avem două cărți care au sărit pentru voi și avem 4 de spade și temperanța, foarte interesant ca provocare. Pentru unii dintre voi sunteți provocați să luați o pauză, dragii mei, și să vă puneți un pic de echilibru în viață. E ca și cum ai nevoie de spațiul tău sau cel puțin ești provocat să simți că ai nevoie să te retragi o perioadă. Nu să pleci, să te izolezi, să stai în vârf de munte. Nu vorbim despre asta. Vorbim despre probabil o perioadă dureroasă, extenuantă din punct de vedere mental, sentimental, pentru că înainte de 4 de spade este 3-ul de spade care ne arată că aici tu ai un consum de energie sau un consum de pe sănătate ar putea să fie pentru că ai trecut prin anumite lucruri care sau situații care te-au pus cumva la pământ. Și aici este cumva temperanța, vine și îți spune participă la vindecarea ta. Retrage-te o perioadă să fii tu cu tine ca să poți să te reechilibrezi și din punct de vedere energetic și din punct de vedere fizic, corporal, da? Foarte interesant. Nu știu dacă e neapărat o foarte mare provocare pentru voi, n-ar trebui luată ca o provocare, ca și cum ar fi o pedeapsă, ca și cum poate unii dintre voi spuneți, păi asta îmi trebuie mie acum, să stau așa, să mă odihnesc, da, asta îți trebuie momentul cu tine ca să te poți recupera, pentru că ești la pământ într-un fel sau altul și poate tu încă aici ai credința, să zicem așa, că vei putea să ieși sau să treci peste acele situații fără să-ți iei niciun fel de pauză. Și nu este vorba despre asta. Provocarea este exact pe partea asta. Ia-ți o pauză. Hai să vedem ce te poate ajuta să înțelegi, cel puțin îmi vine să zic, că tu trebuie să optezi pentru sau să accepti această pauză care ți este cumva nu impusă, ci ești sfătuit, da? Pentru binele tău. Prima carte de ajutor este Împăratul, a doua carte este Îndrăgostiții. Hai să mai vedem încă două cărți și apoi povestim. Foarte interesant ca provocare, nu? Și provocat să-ți iei o pauză ca să te vindeci. Nu să-ți lingi rănile, ci să te vindeci. Wow, ia uite. Judecata. Ok, n-a vrut să sară. Hai să vedem. Bun. 6 de monede, exact ce spuneam. Deci ca să te reechilibrezi, deci tu ai nevoie neapărat de această pauză, îți place, nu-ți place, trebuie să accepti ceea ce Universul spune, că tu ai nevoie și poate refuzi, nu vrei să îți iei această pauză. Acum, prima carte este Împăratul. Împăratul vine cu disciplină, îți spune dacă tu nu ești stăpân pe tine, dacă tu nu te disciplinezi pe tine și nu ți impui anumite reguli și norme ție și te lași așa în mâna vieții să te ducă unde vrea ea și cum vrea ea, fără ca tu să ai control și fără ca tu să ai momente cu tine, momente în care tu să fii bine cu tine, nu funcționează lucrurile așa. N-ai cum să ajungi vreodată să fii corect, îmi vine să zic, față de tine dacă nu te disciplinezi și nu ți impui anumite reguli ție. Aici e vorba despre asta. Prima carte de ajutor este disciplinează-te. Ai nevoie să devii puternic, din nou. Cum poți deveni puternic dacă tu ești în agonie, în fiecare zi vine în agonie între ghilimele, ești așa
viața asta treci și lași să te afecteze tot, nu procesezi, pentru că 4 de spade este o carte de procesare, de analiză, da? Mă opresc din nebunia prin care am trecut, 3 de spade, mă opresc și reflectez sau reflecționez, nu știu cum se spune bine în românește, da? Deci despre asta e vorba aici. Îndrăgostiții, a doua carte de ajutor, învață să alegi, să te alegi pe tine, învață să alegi ce te poate disciplina în așa fel încât tu să devii o bună structură, tu să devii o persoană stăpână cu adevărat pe tine, pe alegerile pe care le faci, să nu-ți mai fie frică să faci alegeri, nu trăi într-o constantă criză în ceea ce privește, pentru că balanța are o mare problemă și asta am să o spun până am să mor. Balanța are o mare problemă ca toată lumea să fie mulțumită. Balanța nu ia niciodată o decizie pentru că nu vrea să-și asume consecințele acelei decizii singur. Preferă să lase pe altul să ia decizie pentru el, da? Și aici este marea problemă a balanței și aici vorbim despre, pune mâna și disciplinează-ți acest aspect al tău, pentru că vei trăi doar din criză în criză, da? Despre asta e vorba. Nu o luați personal, dragii mei, dacă voi ați făcut o muncă personală cu voi, nu are nicio legătură ceea ce spun eu. Aici vorbesc despre balanțele în pura energiei balanței, fără niciun fel de filtru, da? Despre asta vorbim. Cei care v-ați disciplinat, n-aveți nicio legătură cu ce zic eu aici. Acum, următoarea carte de ajutor, aici avem judecata, trezirea, renașterea, pasărea Phoenix, da? Aici e vorba de a te... Ești ajutat pe toate căile, aici vedem foarte multe mesaje și foarte multe, hai să spunem așa, revelații care ți s-au dat în ultima perioadă, care să te ajute să ieși din coșciugul ăsta de aici, da? Deci, pentru cei care încă nu v-ați echilibrat într-un fel sau altul, într-un mod sănătos, da? Despre asta vorbim, și nu ați reușit să faceți această muncă, o disciplină interioară, Cartea Judecata ne arată faptul că înspre voi au venit foarte multe informații. Ce ați făcut cu ele? Unde e trezirea? Pentru că apare din nou această energie și spune, păi cu câte ți-am trimis până acum, tu ce ai făcut? Nu ai ieșit de aici din groapă. Deci aici vedem că este o uitare specială, o provocare specială pentru cei care încă stau și pierd timpul și nu fac nimic cu ei înșiși și se consumă și poate se consideră victime și poate consideră că așa mi-a fost mie dat să trăiesc, poate credința lor deja se vede, cum să zic, nu mai crede în nimic, da? Deci aici avem persoane care nu mai cred în nimic, nici în ei, nu mai au încredere în viață, nu mai au încredere în Dumnezeu, nu mai cred în absolut nimic și se consumă în fiecare zi, se sting așa ca o lumânare care e pe terminate. Da? Pentru aceștia dintre voi este această etalare, îmi pare tare rău, dragi mei, dacă vă regăsiți aici, încercați să nu luați personal ce spun, ci luați-o ca pe încă un mesaj de trezeală aici, da? De trezire. Așadar, nu uitați, am zis, în primul și în primul rând disciplină. Disciplină cu tine însuți, pune mâna și muncește cu tine cât poți de mult ca să te împuternicești. Împăratul înseamnă putere personală, nu vorbim despre ego, nu confundați, cine nu știe diferența să caute, că avem acum explicații pe Google despre orice. Să poți să faci alegeri care să ți le asumi, să nu mai, nu știu, delegi pe alții să ia decizii în locul tău, asumă-ți, învață să-ți asumi consecințele care or fi, nu contează atât timp cât tu ești o persoană puternică, te-ai împuternicit, deciziile pe care le vei lua, dacă nu vor fi, să zicem așa, bune, pentru că practica, nu putem să știm că facem un lucru bun până când nu îl facem, da? Practica e necesară în această viață, în orice aspect al vieții noastre.
Și nu putem să știm cât suntem de puternici și cât de bine putem face față unei decizii proaste, de exemplu, dar pe care să putem să o dominăm, să o controlăm, până când nu practicăm, da? Și împăratul își asumă orice tip de decizie pe care o ia, că de-aia este un împărat. Deci tu trebuie să ajungi aici la energia împăratului. Dar n-ai cum să ajungi dacă tu nu accepti că trebuie să iei o pauză de la viața asta pe care o duci. Viața dezechilibrată pe care o duci. Despre asta vorbim, da? Și fii foarte atent la toate mesajele, pentru că toate mesajele care vin înspre tine în această lună mai vin ca să te trezească din ce în ce mai mult. Acceptă-le, începe să crezi din nou pe aceste, crede din nou în mesajele care vin din astral, pentru că aici e posibil ca unii dintre voi, după cum am zis, să-și fi pierdut toată încrederea și credința în orice în această viață. Și aici e vorba despre exact invers. Ascultă, fă urechea așa mare și ascultă și absoarbe ceea ce vine înspre tine, pentru că totul este înspre binele tău, ca să te ridice din morți, ca să renaști. Da? 6 de monede, mare grijă cu acest 6 de monede. La voi vreau să fiu foarte specifică, pentru că, așa cum am zis mai devreme, balanța este întotdeauna îndreptată către celălalt, întotdeauna. E greu pentru balanță să se polarizeze la semnul opus, adică la berbec, în care ea să devină individualistă, să zică eu sunt important în primul rând în viața mea și apoi celălalt. Pentru că dacă eu nu sunt important și doar sunt generos și dau celorlalți, eu devin cerșetor. Aici trebuie înțeles foarte, foarte bine. Asta este energia balanței, energia pură, mă refer. Tu nu trebuie doar să stai în dacă ceilalți sunt mulțumiți, eu sunt mulțumit. Nu! Tu trebuie să fii mulțumit întâi și apoi ceilalți vor fi mulțumiți. Le place sau nu, pentru că tu trebuie să devii un împărat. Nu ai de ales. Nu ai de ales. Provocarea pentru tine asta e să îți iei o pauză, să conștientizezi că tu trebuie să te reechilibrezi pe tine întâi și apoi să încerci să-i faci pe ceilalți, să-i mulțumești pe ceilalți. Despre asta e vorba aici. Wow! Uf! Bătăița aici cu aceste cărți, nu din partea mea, din partea divinității care vrea să vorbească prin mine, să vă zică vouă ce aveți de făcut, dragii mei. Nu am altceva de spus. Ok, hai să vedem surpriza, că poate este mai pe placul vostru. Surpriza lunii mai pentru balanțe, foarte interesant. M-a lăsat așa un pic mască această etalare, dragii mei. Eu cred că mulți dintre voi vă veți da seama de mai multe lucruri acum, după această etalare. Să sperăm, Doamne ajută. Da. Ok, surpriza, tot 2 cărți avem și la surpriză. Ia uite ce e aici. Avem spânzuratul și 9 de spade. Ce simt eu aici? Că tot ceea ce până în prezent ți-a provocat stări de anxietate, tot ceea ce până acum te-a îngrijorat, te-a preocupat, te-a făcut să nu poți dormi noaptea, toate gândurile negre pe care le-ai avut, mare grijă că le poți face realitate aici. Surpriza este, probabil unii dintre voi veți fi conștienți în ultimul moment veți conștientiza că vă faceți rău singuri și că toate gândurile astea care aici este din Țânțar Armăsar, vreau să rămână foarte clar pentru mine, cartea asta reprezintă fac din Țânțar Armăsar. Dacă în etalarea cu provocarea am avut 4 de spade și vorbeam despre 3 de spade, da? Aici avem 9 de spade, în care în orice set de cărți de tarot, cel puțin în astea pe care le am eu, nu am foarte... Mai am câteva, dar nu le folosesc foarte mult, dar în astea pe care eu le folosesc, ce am observat în 9 de spade este că 3 spade, adică 3 de spade sunt într-adevăr 3 spade înfipte în această persoană, da? Vedem cele 3 spade, iar celelalte spade sunt în afara persoanei. Ce vrea să ne spună asta? Că de aici vine Țânțar Armăsar, da?
problema care pe mine mă preocupă și mă îngrijorează și mă doare și mă deranjează și așa, există. Nu zice nimeni că nu există o problemă. Dar eu o fac din ce în ce mai mare pentru că gândurile mele nu pleacă de la problema aia și o înfloresc și dau atât de multă putere încât într-o zi se poate face realitate. De aia este cartea coșmarului pentru... E ca și cum gândurile care nu ne dau pace și nu ne lasă nici măcar să dormim noaptea liniștiți. Da? E cartea coșmarului. Așadar, unii dintre voi aici cu spânzuratul, da? Într-un mod divin, surprinzător, vă iluminați și vă dați seama cât de mult rău faceți. Sau cât de multe lucruri negative se pot întâmpla sau s-au întâmplat în viața voastră pentru că voi ați depus efort sau mintea voastră cel puțin vă ducea mereu în același punct în care, da, pentru că înainte de 9 de spade, 8 de spade, când citim în tarot nu putem să rămânem doar aici la asta. Trebuie să facem o conotație cu cartea dinainte, cartea de după, fiecare carte în parte, da? Ca să putem să facem o bună interpretare cât mai personală posibil. Aici vorbim despre bucla creierului tău, căreia tu i-ai dat voie să facă și să-ți producă un coșmar. Și aici, Doamne ajută că vă treziți, vă iluminați și vă dați seama cât de mult rău o faceți singur. Da? Surpriza poate fi foarte pozitivă pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce faceți cu ea. Cu iluminarea asta mă refer. Să vedem cu ce vine aici acompaniat. Au căzut foarte multe, nu vreau atâtea. Cu ce vine acompaniat această surpriză. 4 de spade. Ia uite. E interesant, nu? Îndrăgostiții. Deci se repetă cărți. Deja avem 2 cărți care se repetă în etalarea asta. Steaua. Și mai vreau una. Ia uite, 5 de monede. Toată această iluminare pe care o veți avea unii dintre voi într-un fel sau altul vă readuce, vă conștientizează de acea pauză despre care vorbeam. Da? Pentru că atunci când ajungem la o extenuare mentală în care trăim un coșmar de cine știe cât timp și nu ne odihnim, avem numai vise urâte, totul ni se pare negru în viața noastră, noaptea neagră a sufletului aici, poate cine știe cât timp, unii dintre voi, da? În momentul în care conștientizăm câte mult rău ne facem, zicem stop. 4 de spade este cartea stopului în care zici vreau să-mi opresc gândurile, am nevoie să mă conectez la altceva, la liniște, la izolare, mă duc să, nu știu, să mă gândesc, dar nu să mă gândesc așa într-un mod prăpăstios, ci mă duc să încerc să văd cum fac, să găsesc liniștea mentală, pentru că aici am gălăgie mentală și aici am nevoie, conștientizez că am nevoie de liniște mentală. Unii dintre voi probabil că sunteți în această perioadă de criză. Criza de la dacă aveți între 38 de ani, cum am vorbit în etalările despre conjuncția Jupiter-Uranus, dacă aveți între 38 de ani și 45 de ani, inclusiv 56-58 de ani, deci aici vorbim despre persoane cuprinse între 38 și 60 de ani care ar putea să aibă o anumită criză în acest moment, pentru că planetele transpersonale sunt în tranziție și fac quadraturi, opoziții cu planetele de pe harta voastră natală. Și aici vorbim despre această criză, criza de la, nu știu câți ani nu are importanță, de la jumătatea vieții, se spune, da? Într-un mod foarte conștient îți vei lua această pauză și vei sta cu tine. Sau cel puțin te vei surprinde că ai nevoia, sau tu nu ai nevoia, simți nevoia să stai tu cu tine, ca să înțelegi ce ți se întâmplă și să pui poate anumite întrebări.
pentru a-ți putea recupera ceea ce am vorbit în prima etalare, să-ți recuperezi încrederea, să poți să crezi că poate exista speranță în această viață, că poate exista vindecare, că poate te poți concentra pe plus, nu pe minus, pentru că aici te văd cumva foarte negativist, da? Te crezi o victimă. Nu zic că poate nu ești o victimă a vieții, a societății, a ce-o fi, nu are importanță. Ideea este că ești tu în tine, într-un mod surprinzător, va exista o trezire. O trezire a atitudinii tale față de viață până acum, sau față de tine, sau față de toate circumstanțele prin care ai trecut, evenimentele prin care ai trecut. Iar aici, ca și cum îți recuperezi speranța din nou. Vezi luminița de la capătul tunelului într-un fel sau altul, vezi care este soluția, pentru că steaua apare întotdeauna când găsim o soluție la ce se întâmplă cu noi, la cum să ieșim dintr-o anumită situație. Și aici, dacă tu, bineînțeles, simți nevoia să te retragi, să stai cu tine și să vezi de unde vine criza asta, să investighezi, pentru că aici nu e vorba doar de stau așa, degeaba să-mi cadă mărul în cap ca lui Newton. Nu, aici vorba de făcut ceva, că nu degeaba mă iluminez. Înțeleg ceva când mă iluminez. Și atunci când înțeleg ceva, bineînțeles că începe și speranța să pâlpâie din nou și credința poate apărea din nou și încrederea în tine, în viață, în persoane, poate apărea din nou, da? Dar nu uita că tot ceea ce s-a întâmplat până acum, probabil că nici măcar nu, unii dintre voi probabil că veți fi atât de conștienți de cât de mult rău v-ați făcut sau cât de mare ați făcut armăsarul ăla din țânțar, da? Încât veți conștientiza și faptul că, ok, a fost o perioadă de căcat. Îmi pare rău că vorbesc așa, dar mie îmi place, iubesc să vorbesc pe românește. Cine nu mă suportă, nicio problemă. Dar în momentul în care conștientizăm că am avut această perioadă de 2 lei, conștientizăm și faptul că nimic nu este pentru totdeauna. E ca și cum, băi, singurătatea nu are cum să fie pentru totdeauna. Înțelegem foarte multe lucruri aici cu steaua, da? Înveți ce înseamnă să fii tu, să fii autentic. Poate că te cauți pe tine să fii autentic, pentru că renașterea pe care am văzut acolo, da, toată trezeala asta la care ești invitat este să renaști, este să pasărea Phoenix, da? Care renaște din propria cenușă. Și când tu ești în cenușă și vezi că cenușa asta poate ți-ai provocat-o din ce în ce mai mare tu singur și o conștientizezi atunci când devii conștient că trebuie să fii autentic, nu să te mai lași așa, să faci pe plac tuturor și să te lași pe tine în cenușă, da? În coșciugul ăla acolo. Și aici vorbim despre a conștientiza faptul că nimic nu este pentru totdeauna. Orice lucru care se naște trebuie să moară, orice iubire începe, dar se poate termina și e vorba despre a conștientiza că totul are un sfârșit și că nimic nu este pentru totdeauna. Asta este cheia acestei surprize în această lună. Mulți dintre voi veți înțelege foarte multe aspecte care până acum n-ați putut să le înțelegeți. Dar este foarte tare, wow, nu-mi vine să cred și îmi place la nebunie. Acum, dragii mei, eu, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi să vă fie de folos această minunată etalare. Eu cred că este una de foarte pozitivă pentru voi. Nu mai am altceva. Sper că nu v-a deranjat tot ceea ce aici am simțit să vă transmit și dacă v-a deranjat, asta e. Nu mai stați pe acest canal, că despre asta vom vorbi. Pe acest canal despre asta vom vorbi întotdeauna, despre creșterea și vindecarea noastră. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc și ne vedem data viitoare.